Salutare, dragi prieteni, bine v-am găsit din nou la Minecraft. N-am mai filmat de mult și... N-am mai filmat de mult episoadele de la Minecraft în continuare, dar nu știu pe unde a rămas. Hai să ne culcăm mai întâi și după aia vedem ce mai facem. Am rămas la fermă, parcă. Da, așa este, la fermă. Coborâm? Coborâm instant. Cred că o să-mi iau niște liane să pun așa pe aici, da, cred că o să fac asta. Să vedem. Aici 300 de zahăr. Acolo niște grâu, parcă. Buruieni, nu știu ce să alea, mă rog. Da. Hai să continuăm de pus toată sticla asta pe aici, pe la casă. Să ne luăm de o grijă, zic eu. Nu? Păi nu. Hop. Hai să vedem, mai am ceva sticlă pusă pe aici. L-a făcut. Nu, piatră. Mai am un schimb. Sticla am 58 aici, bun. Hai până sus. Și să punem restul de sticlă. Așa. Nu cred că mi-ajunge pentru tot, dar... Da. Punem cât este. Așa. Bun. Deci pe aici. Mai am 28. Hop. O fac. Așa. Și aici. Și încă una. Ești norocat să stai aici. Bun. Hai să coborâm jos, văd dacă mai am niște nisip pe aici. Trebuie să pun la făcut. Opa, mă duc. Da, aici. Așa. Punem asta aici. Asta să o luăm. Cărbune. Aici. Și cărbune. Aici. Bun. Stați puțin. Punem așa o parte. Cred că ajunge. Cam atât aici. Unde era? Aici. Bun. Continuăm. Ce să facem? Niște camere pe aici. Asta e cod. N-am nevoie de el. Nu cred că mai am. Nu mai am. Dintre ăla. Da. Am un schimb. Să facem o pepinier, da. Și de aici pornesc cu ea. Mai merg puțin. Și așa o să lipesc de asta. Da. O idee bună. Dar o să mai ai nevoie de dirt. Așa. Două aici. Opa, unde mă duc? Trebuie să pun și pe acolo. Ba, nu neapărat. Nu cred. Ba, da. Fac. Dacă t-am depus, băiatule. Nu-i prea bine deloc, dar... Uite ce prostii fac. Așa și de aici o să continui să pun. Hai să fac rost de dirt. Mai am dirt? Nu mai am dirt. Lopată, aici. O să încep să fac niște camere pe acolo, așa, prin casă. Fac.
Up, așa. Cât dirt am? 35, nu cred că mi-ajunge, mai trebuie. Măcar 64, pe puțin. Așa. Bun, am 64, am chiar 68. Stați puțin, n-am niște nisip la mine să cumpăr aici, n-am. Up. Fac. Hai mă. Așa. Curenți stupiți. Bă, dar ce mă exasperează. Așa. Uite-l. Ce nelfi îmi poate face. Ia stai. Da. Da stai, mă. Da, tot trebuie să acoperi așa de-a lung. Să încep, dacă tot m-am hotărât să fac asta. Da, îmi trebuia, cred că, mai mult dirt. Fuck you. Așa. Bun. Și acum în gaura asta de aici. Așa. Hai. Hai mă. Așa. Op, unde te duci, mă? Hai, băiatule. Hai, mă. Mă trage curentul în găurichea asta. Așa. În sfârșit. Și de aici începem să facem rânduri pentru copaci. Dar o să încep să pun așa de aici. Stați, am nevoie de dirt, pentru că am o idee mai bună, puțin. Am mâncare? Și percele astea nu se pot consuma așa, bănuiesc. Da. Bun, ajunge atât. Bă, la ce mă enervează? Și aici convine să fac. Da, n-a fost o idee prea bună, dar... De acum, dacă tot a fost ideea, punem, compunem, așa să zicem.
Dar oricum e bine pentru că aici vreau să pun, să ridic cumva în sus niște ziduri. Da, ceva de genul o să mai ridic acolo. Hop. Luat-o, am luat-o. Așa. Așa. Bun. Hai, unde mergem acum? Hai până în casă să fac ceva. Nu știu ce. Da, o să fac, cred. Hai să facem nani. Aha. Mai aș pe mine sau nu? Da, cred că aici o să închei acest episod. Și pe continua un al doilea episod cu continuarea pepiniere și construirea camerelor din casă. Da, bine, la revedere!